Salutare și bine găsit, suntem în GTA Online și hai să, nu știu, să ne plimbăm cu mașina asta, vreau să ne plimbăm cu mașina asta și ne ești nou, abonează-te, ne ești nou, dă-i un like, ne place, îmi pare, n-am postat înainte de așa, eu înainte pe, nu știu, pe T10, pe 30 și așa, eu am fost plecat la munte și n-am fost acasă, am laptop cu mine, acolo nu e deloc semnal, este semnal ceva, nu e semnal în cameră. Și am stat și eu, nu uitam și eu la povește și da. Îmi pare n-am postat, sunt și eu acum acasă, pot să postez și eu liniștit. Și eu am fost și eu pe cal la munte și mă scuzați de nu mi-am postat, intrați pe canal, ești nou, abonează-te și un like, în copățeaua ceva de îmi pare, n-am postat, am fost plecat, îmi pare rău și uitați-vă iar la mine pe canal să dați un copățeaua ceva din îmi place și îmi pare n-am postat. Am postat ceva din ei, bă, am postat așa din ei, poate fac un episod de acum și mai fac și mâine, poate fac mâine un episod și pe mâine să fac de la un episod. Hai să mergem la un magazin să fărăm și noi niște bani. Niște bani așa frumos. Și da. Și după, nu știu, poate fac misiune de la Caia Perico. Prin să fac misiunile și după să fac heist-ul. Mai bine nu fac pe episod misiunile milene de tot. Fac după din termine episodul, fac misiunile și așa. Poate mai fac un episod de la să fac heist-ul și da. Hai, dăm bani, hai, repede. Așa. Luăm banii. Și acum fugim. Hai să... nu știu unde, hai mergem aici. Să mai ne vindem și noi o mașină, dacă ne putem să ne vindem o mașină, să turnăm. Hai să mă duc eu pe aici. Stai să scap eu de poliție. Nu uitați, dai acum un like, ne place, îmi pare, n-am postat. Și da, noi am postat, am fost la munte și eu și da, a văzut, am postat, îmi pare, am postat, bă, am fost și eu niștit pe cat la munte, bă, a fost vacanță, să merg și eu niștit la munte și cu zăpadă, cu tărea și cu toate. Îmi pare, am postat, îmi postez iar cu GTA Online, a fost pecat. Am vrut să te pe voi, eu sunt pe cal la munte și nu știu, pot să postez acolo, nu e semnal acolo, am uitat, ce să zic, îmi pare de am uitat de tot și am vrut să zic, bă, poate fac o pauză de mă duc la munte, stau 3 zile de acolo, eu am stat 3 zile la munte și vreau să intrați, sunteți noi, să ne împărțim așa, intrați din nou pe canal, ești nou, abonează-te și copățează. Alții fac, mi se place și bă, poate vreau să fac misiunile de aici, mai bine fac misiunile de aici, poate, să facem niște bani din ei mai bine. Mamă, cât e asta, mai bine nu văd acum. Și îmi pare că am postat, îmi scrieți în comentarii din uitați să facem și noi multe, vreau să facem mulți abonați,
și poate bine ești nou, apără-te și căpățelul activat din îți place și un like din îți place. Și da, vreau să... Mie îmi place și seria de GTA Online și așa. Îmi pare că am postat, am fost și eu la munte, am uitat și eu, sunt și eu așa din ei. Am uitat și eu să postez și din ei sunteți noi, da și voi, nu știu, din ei și nou, abonează-te, dă-i un like, căpățelul activat și din ei îți place și da. Eu nu mă ăsta de YouTube, stați liniștiți, eu nu mă ăsta de YouTube și da, nu am văzut voi din am postat, din poate postez, din ajung acasă, am vrut să ajung acasă să postez, îmi pare că am postat și să sunteți și voi fericiți să dați. Bine sunteți noi, abonează-te, dă-i un like din space și căpățelul activat. Ne face și așa. Vreau să dați acolo, bine sunteți noi, abonează-te, ce am zis înainte, acum. Hai să strângem mai multe like-uri și de sunteți noi, abonează-te, dă un like, căpățelul activat, îți place și poate să faceți noi mulți abonați și îmi pare că n-am postat nimic, am fost și eu liniștit pe canal unde am să dau de la un story să vedeți pe YouTube, eu sunt pe Cal la Munte și poate sunt pe Cal la Munte din ei, îmi pare de n-am postat. Din ei, bă, puteți da acum și e ok, ce zic. Din ei, poate am fost și eu pe Cal la Munte liniștit și n-am postat. Din ei, bă, acolo nu e deloc, este net. Nu e semnal acolo, acolo nu e semnal, sunt copaci și n-am putut să filmez și da, n-am putut să filmez și poate filmez acasă de ne fac un episod din GTA Online și poate să facem da. Acum să măresc pe ăsta, vreau să suntem mai mulți abonați și să strângem mulți abonați și asta vreau de la voi. Să strângem mulți abonați și mamă, unde se duce ăsta, mă, se duce pe acolo. Am o vere, mă duc pe aici cu mașina asta pe off-road. Mașina asta anonică pe off-road. Și pe bune. Da, neni, să mă ies pe ăsta unde mi se duce. Da. Acum o să mă ies pe ăsta unde se ducem. Și da. Nu știu, asta e fugere pe curs și bă, veremnei. Asta mă enervează mașina asta de nu stă bine pe curs, bă, și te aruncă să pană mea. Hai, mă. Undeva cu o bală. Hai, mă, dată. Mașină. Tata fuge, vede din ce fuge. Fuge ca... Nu mai față. Uite, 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 mă. Se aruncă cu tot. Mă, bă, nu te cred. Bă, m-am băcat, nu, e ok.
M-am urcat, fără pe să mă buchez aici. Bă, cu mașina asta nu poți, mă. Cu mașina asta nu poți să mergi nici pe off-road și să fugi asta pe așa, pe mașina asta. Fuge pe off-road. Sare ca namba, nu mai poți. Să mă urăsc pe ăsta, s-a dus. Până am făcut eu așa, de uite. Asta fuge așa pe cur, asta e ideea mașina asta. Nu poți să controlezi, vede de nimic. Fuge ca... Nu poate să stă bine pe drum, asta poate, nu poate să stă pe drum, asta e ideea. Fuge ca lata. E un. Bă, asta să mori din nimic. Poate e de drifting și bă, poate e de drift, nu e de drum, din nimic. Hai. Îmi pare mă vezi nere din bă, asta e așa de mașina asta. Să fac poze la asta. Ok. Acum să... Asta e asta acum. Noi să aflăm asta aici, mă. Asta o să ducem încolo. Ok. Noi să mărim pe ăsta, să luăm mașina aici, mă. Nu, aici, mă, cu asta mă joc aici, mă, pe off-road. Ca mine să nu încad aici în apă asta. E nebunie. Așa. Să mai bine furăm asta. Hai, Rini, mă moară, Rini. Nu mai pot. Hai, de-te jos, te rog. Mai bine dau repede până acolo, Rini. Nebunie. Ok. Bă, mai avem până acolo, nu ajungem unde ajungem, din Doamne, să nu murim, din mod nu mai mă nevesc. Eu mă pușcă și mă nevesc.
Să-mi lasă, nu mai trag din mă duc. Mai ok. Nu, din așa mă moară, din stau pe loc. Mă moară, din... Mai bine îmi dau. Hai, din mă pușcă, tai, ce să zic. Bă, nu știu, misiunea ta din te mărește 2 avioane și bă, e foarte greu și... Da. Bă, mai avem termine, mai avem până acolo și... Da, mai avem până acolo. Nu uita să dai un, nu știu, ești nou, abonează-te, dai un like acolo din îți place. Și ce să mai zic, din dai un copățel activat, din ești nou, de acolo un like, din ești nou. Hai să ajungem cu mașina asta, bă, vreau să ajungem cu mașina ta, ok. Din mă omoară 2 atați cu avionul. Sau cu elicopter, nu cu avion. Ne enervează. Nu, ne mă omoară. Hai ok, două temă de aici, lasă-mă în pace. Mai ok. E bine, Nintendo mult. Am dete de aici. Și tu. 2 atați vin acum. Mai avem puțin și ajungem la... Doamne, nu, să-mi dă acum lag, să-mi dă crash. Doamne, să nu-mi dă crash. Îi mă da crash, nu mai pot. Ei nu mă da crash, m-a blocat un pic. Joc un pic un pic, nu m-a apucat jocul. Am avut un pic lag din nimic și... E ok. Atât te enervează la culmea și bă, tare mă enervează și te zic. Și mă moară elicopterul și cu pană, nu știu. Ok. Mai asta. Facem și pe ăsta. Să vedem care e. Mergem prima oară aici. Să vedem ăsta e aici. Sau nu e acolo, ni... Ok. Asta fuge ca n-am de nu mai poți. Nu mai pot să mă eu. Poate, nu știu, văd mașina asta, nu știu. Bă, atât e bună de drifting, puțin ni fuge. Face un drift, ni se aduce. Nu e asta. Bă, nu știu. Hai să mergem aici. Nu cu ce chestie, asta e ideea. E un ceva în el, o mașină prindată și să duc la pana mea cu unde să duc. Am ușor mă mașină tăidă, ușor cu mașina ta fuge cu tot, neneni, cu toți fuge și bă, m-am tuns și eu azi, m-am tuns și eu liniștit și bă, nu am vrut să stau cu porul ăsta mare, nu stau bine de tot și m-am tuns și eu liniștit, se vede din ea, sarea asta mai tare și un pic în sus,
Mă, veri, mașina asta e de căcată, tot vă fuge ca așa, faceți driftul, anunecă un pic așa și gata. Da, mă. Bă, pot să iau de și așa? Da, mă, veri, nu mai pot. Mai am un pic în viața asta și m-a făcut voie să mă mor ieri. Mai am 7 secunde și permisiunea să mă bat cu ei din doamne, nebunii aici. No. Toți vin, nu. Asta e, mă, asta nu e asta, nu înțeleg că asta e ideea. Eu nu știu nici ăsta e, Doamne ajută, nici asta e, nu știu. Ușor aici. Ok. Mamă, toate se aduc aici. Nu știu, toate ne aduc aici, din toate se aduc aici. Eu mai am 50 secunde și să aduc pe toate aici, mă. Aici. Da. Da, toate aici, mă. Toate și cu tot să aduc. Nu mai am timp, asta e ideea de nimic, nu mai am timp. Nu mai am deloc timp. Așa. Nu, nini, asta nini printr-un ceva, anunică. Nu știu, mai bine vând pasta și mi iau o altă mașină, poate. Mi iau o altă mașină, nini, pasta îmi vând și gata, vând și mi iau o altă mașină. Uite ce face, vere, mă enervează. Mai am 3 secunde din să pierd misiunea. Eu intru ca... Nu mai zic nimic. Cu pada cu asta. Mașina asta.
Am o de bă, mai am 3 secunde, nu mai pot și misiunea ta e foarte greu, știi, să iau mașina astea, să duc acolo, nu mai pot. Nu, mai am 2 secunde, pe și cu asta. Nu știu, nini, pot să ajung, nini, nu ajung. Pana mea, nini, nu mai pot. Nu știu de ce am lag în joc. Am deschis ceva, nu știu. Nu, cum pot acum să văd ce am. Nini, nu știu, mai am 42 de secunde și... Nu, ăsta e departe, bă. Mai am 31 de secunde, nu mai am timp. Nu mai am timp. Atât am putut să fac, să iau. Unul e departe, unul e mai aproape. Unul e și mai aproape, nu. Atât am putut. Tine două, dar așa și pana mea, nu. Nu știu, mașina ta poate să vindem. Nu mai suport. M-am săturat de mașina asta. Nu știu, poate să-mi ziceți în comentarii să vreți să vândem mașina asta sau nu. Pe nini nu știu ce să fac cu ea și eu pot să fac cu ea, să mă prind cu ea, să fac zipță cu ea. Nu știu, merg cu ea așa și fac driftul din ea așa. Nu știu. Nu știu, mă enervează și mă duc eu așa mai ok, nu mai pot. Bă, mă lăsați-mă dracu-mi pace, mă sunați cap. Nu mai pot. Nu să zic cuvântul cu pădinii, nu. Lăsați-mă, mai. Lăsați-mă, pe bune. Sunt și obosit și mă sunați acum. Și acum facem misiunea, sau heistul. Acum facem heistul de la ăsta de aici și să vedem cât luăm. Ne luăm mai puțin, nu peste milion, acum facem astea. Și da, facem astea acum. Uite asta cu jaful și cu bunkerul. Din ăsta e cu bunkerul și mai luăm pe asta. Bă, nu știu ce să-mi iau. Luăm pe asta.
Acum să mă tip 6 mili. Alright, who's ready to go underground? This shit may be a nuclear bunker owned by some doomsday prepping billionaire CEO of a private military company, but don't Și o nobody misiune, panic. am făcut și o We know misiune the asta bunker in și Raton Canyon, we a know how to fost open the foarte door, grea and we misiunea know asta. we're stealing. Și Hard drives. We don't know what's on them, foarte but we grea a do know fost. we get paid for them. Kay's client is this hacker fool, Avi Schwartzman, and he twitching for this shit. We only gotta name our price. Foarte grea a fost misiunea ta și m-a enervat ca Hey, lumea. Kay, is that you? What up, though, babe? Good timing, babe. I was just about to call you. We moving on these hard drives. Oh, yeah? Perfect. I'ma take a seat. Hey, you always look this fine when you're working. Nah, this all day, every day, baby. Get your eyes checked. Shit, you looking good, girl. How long before they get to that bunker? Not long enough. Damn. So you spoke to this Schwartzman dude today? Yeah, he all right. Hiding out, ready to do his thing. Dude needs to relax a little, though. You feel me? He's a little jumpy. But this shit is all under control, right? Ok. You good for the money? The Oh, money. hell yeah. Y'all should see this E fool's vrea rap bani. sheet. He helped the crew hit the Pacific Standard. Să And he worked for facem whoever noi hit the niște bani casino. și I don't know da. what his cut was, but it's enough to pay us good. Alright, that's all I need to know. Well, except if this fool's Deci so pe ăsta. well connected, why he need us? Like I say, he jumpy. Like living in the woods, talking to trees, kind of jumpy. Got it in his head, he can't even trust his own people. Now he's going up against this Don Percival fool. He figured he needed an outsider. That's where I came in. Hey, we came in, babe. Hai să vedem ce arme avem, Lini. Avem pistolul ăsta și cu sniperul. Mhm. And I never forget E ok. who we got behind the wheel, baby. Ne... Avem sniper, un pistol și un gen de la ce armă e. Alright, ain't nothing for it now. Let's go. Nu știu de ce mi-ai cumpărat o fi pe așa de ni, nu știu de ce ni. Once you're down there, you're looking for the service desk. That's where these drives gonna be plugged in. Damn, sounds like a party down there. Yo, y'all good? As long as they still shooting, I know y'all ain't dead. So what's on these drives, babe? And don't be saying you don't know. Nah, for real, girl. I don't know. He didn't say nothing. Who? Avi? Nah. He said the less we Luăm know de about aici this să Don stăm. Percival fool, the better. Să-l I omorim bet it's din political. prima Soon as your dată. ass is owning bunkers with secret files Și hai and să shit, avem it's grijă always de aici, political. din aici. Political, criminal, it's the Mai same vin shit. unul I don't care if aici. it's ass prints from the grassy knoll. Long as it's profitable. I don't give a fuck. When you find them, you don't gotta be gentle with this shit, y'all. Just yank it out. Oh, damn. That's cold, baby. Shit.
How we doing? You getting them? Așa. Ne ascundem aici. Mai avem două de aia și sunt mulți aici. Foarte mulți sunt. Mai un aici. Un acolo. Să avem aici grizorinii. Sunt unul aici. Să avem grizorinii. Aici sunt oameni. Avem grijă aici. Nu mai e unul aici. Nu. Nu. Come on, let's go. This shit ain't rocket science. How you know? Maybe that's what's on them drives, babe. All right, well, stealing rocket science Hai ain't să rocket pun și science, eu y'all. Double time, let's go. să am acolo viață. Ok. Avem grijă aici. Ok. Mai e unul pe aici. Așa, și n-am murit. Sunt atent să... Eu sunt aici atent la... You're killing me. Soon as you got them all, get the hell out of that death trap. See you up top, yo. Ok. Și acum ieșim din bunker. Acum ieșim din bunker. Și acum fugim de ei. Alright now, Abby is in a secure location. Location. Ba, mai bate aici. Get that shit over there and let him A, do his știu. thing. Bate mama să facă de mâncare. So what's happening when we get there, Kay? Abby said he needs some time to upload whatever that shit is. Upload it straight away? This shit must be hot, Kay. For sure. Political. I'm telling you, man. Și mai avem să ajungem acolo și da. Să nu uitați de la cu un like și un 39 abonate, un clopoțel activat și mie place seria, dă-i acum un like și atâta să putem. Și hai să sunteți noi mulți abonați și tot suntem mulți abonați. Poate mai avem până la 200 mai avem până Yo, acolo. red alert, people. Abby just fired the flare. This personable motherfucker got a fucking army headed over to his ass. Și mai avem până la 200 de abonați. Hai să facem peste 172 de abonați. Se strânge și... Tăi sunt mă vor ăștia acum.
Hey, babe, this Schwartzman dude got his own people? Or are we it? Nah, he got people, but none of us getting paid by no corp show. This motherfucker Avi got to live long enough to upload, or whatever the fuck he do. Hai, m-am îmbășit pe mașină, nimic. Elicopterul trage pe noi și mai avem puțin și ajungem la checkpoint și da. Mai bine mergem înainte să ajungem repede până acolo. Deci, bă, ăsta intră așa de se sperie, da, intră în mine, se sperie din mine, știu, să fac și acolo, să mă bat cu ei, da. Nu suntem în aici. Where the hell are you? He's sitting duck out there. You a driver or what? Move that ass. Da, aici să ajut pe ei aici. Plug 'em in. Let's get this thing done. Okay, insert the drives. You don't get a cent before the upload is complete. Yeah! I'm not being cowardly. They're gonna try and kill me. Hey, you! Get ready. You're not doing a very good job with my guys, all right? Hey, remember what we got stashed? Weapons and anti-aircraft guns. Right there. Oh, hell fuck yeah. Fire that shit up. Yo, my man is a wreck. If he gets shot, he gonna lose his mind. Just keep his ass safe. And somebody shoot them, please. Yo, it ain't over till this skinny ass hacker motherfucker sings. Here we go! Okay, Don't relax, y'all. They're probably coming again. Yo, there's plenty more where they came from, alright? is about to get Schwartzman. I don't hear shooting. But that don't mean you in the clear. You didn't die on that godforsaken You're gonna be on your deep sea fishing again in no time. One last job. Yo, Kate. What the hell is your boy doing down there? When he gonna be finished? Shit, don't ask me. All I know is he on some next level shit. He gotta be done soon.
You stay alert till that fool done his shit. Hoo-yah! Moron! Show's over, clown! Yo, it ain't over till this skinny ass hacker motherfucker sings. And somebody shoot them, please. Move up! Babe, we gotta be near the end of these fools. How many more of these motherfuckers we gotta lay out? Shit, Kate, I don't know. They gotta be done soon. This shit is getting crazy. What a pansy! John! We got a man down! You fucking pussy! We're receiving fire! Hey, stay sharp. It ain't done till it's done. Man down! Take cover! Hell no! Man down! Reloading! Grab the weapon! Take cover! Done! Behold my genius! That's gotta be it, y'all. Yeah, sounds like you got every motherfucker in the 10-mile radius. Shit, we gotta be done. Move up! It's over! Finish them all! I'm gonna shut down your neck! Fuck you! Grab that son of a bitch! Find cover! Show's over! Are you alright? Jesus! Get a job! Sweet Jesus! Put something between you and the EO! Loser! He got Menendez! Put the weapon down! I'm reloading! Get a job! You're done! To jó, mam guantilap. Time to bleed! Get a job! Die! You're going down!
Să rămân eu pe ăsta. Alright, we done. Talk to Ivy. Let's get paid. Mai avem ăsta să pușcăm pe el. Gata. Avem aici minigun, rachete și ce tare. Trebuie să vedem cu ăsta din e ok și și gata, am terminat. Thank you very much. It's Gata, mă, am terminat ăsta, misiunea. Misiunea e heist. Este heist și, bă, am terminat heist-ul și bun, și banii ăștia. Nini, se face și ce bani să fac și să avem niște bani în joc. Bă, misiunea asta n-a fost greu. Bă, a fost un pic greu să taci din să munți și din sunt ok, ce zic, din bă, tare, ce zic și ne-a plăcut episodul azi, poate episodul ăsta poate postăm mâine și da, postăm poate mâine și da, ne-a plăcut